Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod. Eu astăzi o să mă joc, fiind al doilea episod, cred, Critical Ops. Știu că mulți știți acest joc, este foarte tare, super. Să vedem, să nu uitați să apăsați și butonul de like, să vă abonați și să mă lăsați în coment ce mai vreți să joc. Și așteptăm aici, hai mă încarc mai repede, mă. Da, și mă enervează când facem și o să fie întrebări de connect, fiindcă, da, habar n-am, are o problemă ceva, dar trebuie să-l fac. Hai mă, mai repede. Gata, și acum începem, să vedem. Deci aici pe Costum Games și hai toți românii, e foarte full și nu putem intra, așa, și cred că o să intră. Și aici este verișorul meu lângă mine, să fac cu el toate videourile, fiindcă n-am cu cine și mă enervează. Eu sunt Timmy, el o să joace un joc, eu un joc. Intru și eu pe asta, nu știu, dar e full, bă. Gata, am intrat și eu pe una grounded. Hai să vedem. Dar cred că o să ies, că nu-mi place mapa asta, o să ies sigur. Vedem că nu sunt prea mulți jucători pe mapa asta. Să vedem. Să sperăm că sunt foarte mulți jucători pentru da, fiindcă eu sunt cam praf la Critical Ops, deci nu vă așteptați foarte mult. Dar vă rog, încurajați-mă cu Critical, mă încurajați să fac și eu mulți bani și da. Nu să fac mulți bani de vlog, adică asta sună cam... Asta sună cam prost. Deci sunt oameni, deci o să ne băgăm la cancer, fiindcă, dar o să ne dea la tero, nu știu asta. De ce se întâmplă? Hai să vedem. Băiatul ăsta l-a omorât, nu știu cine e băiatul ăsta. Și vedem că nu ne pune pe noi. Dar să vedem dacă este bun băiatul ăsta. Jocul ăsta trebuie să ai răbdare, fiindcă te cam enervează și oricum, asta e foarte, foarte rău. Când încep jocul o să înceapă și alții, o să înceapă cineva, dar apoi se pune pe tine să joci. Gen automat. Și aici îmi voi fi mai mic. Hai mă, piscați-l și pot să intru și eu. Vedeți? Cred că nu o să apuc să joc mai mult de 2 meci. Nu, a scăpat. Da! Nu, a plecat. Yes, hai că intrăm și noi. Am intrat și o să ne luăm un... Deci câteva bombe. Să luăm un... luăm și un penalty și ne-am consumat toți banii. Hai să începem. Glanță, fiindcă nu o glanță. De ce stai la urmă? Vedem, am mers. Eu what the fuck? See what the fuck this? Bă, a dat un gaz. Se apropie un joc de noi, cred că l-a văzut. Uite-l, uite-l. Vedem niște glanțe. Ce glanțe, bă? Acolo glanțe, Bă, ne-a omorât! Nu am văzut asta.
acolo. Bă, frate, ce-au ăștia cu noi? Au voie. What the fuck? Ce-a făcut ăsta aici? Bă, Bravo lui, are scopul tot. apropo, după școală, școală cred că o să postăm. O să facem un alt episod, alt joc, dar depinde de like-uri. Foarte frumos. Deci nu vedem nici aici un cantor pianist. Cred că o să ne ai grijă, bă. Doamne, i-a stat puțin că mă iei. Cred că am găsit la N-am nimic cu vestă, să știi. e foarte bine. Bine. Să vedem, dar să vedem. Cred că pleacă acum. Oh, cred că închei și aici episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut cum am pierdut, nu uitați să dați butonul de like, comment și like ăsta. O să vă las linkul în descriere de la Facebook și la revedere! Uite că tu e cea mai economă fată din cartier. E prea mare că tu lași ușa s-ar și drumul ceau. Din știu. Să moară listă dacă te uiți, că veni din Toulouse. Dar ce face despre Toulouse? Cântă la acordeon. Dar nu te